Bună, numele meu este Maria Dobre, sunt nail trainer Cupio și astăzi continuăm cu o nouă lecție din cadrul cursului de manicură cu ojă semipermanentă. Acest curs face parte din proiectul Beauty School by Cupio și cuprinde 4 lecții. Aplicarea ojei semipermanente clasice, îndepărtarea ojei semipermanente clasice, aplicarea ojei semipermanente cu Apex și îndepărtarea ojei semipermanente cu Apex. După cum probabil știți deja, Beauty School by Cupio cuprinde o serie de tutoriale gratuite de make-up, manicură, îngrijire și dezvoltare personală, oferite cu scopul de a vă motiva, inspira și ajuta să vă perfecționați în domeniul de beauty dorit. În episodul de astăzi vom aborda lecția de manicură combinată și aplicarea ojei semipermanente cu Apex. Vom începe prin a curăța cuticula de pe placa unghială, folosind instrumente precum forfecuță, pusher, dar și freza electrică, după care vom trece la partea de aplicare a bazei gumoase. Vom continua să aplicăm o culoare de ojă semipermanentă și un top. Sper să vă placă! Rămâneți alături de noi până la sfârșit și vă promit că veți învăța foarte multe lucruri folositoare, multe tips and tricks care vă vor ajuta să realizați o manicură ideală. Plus, avem pentru voi și o mică surpriză! Pentru realizarea ojei semipermanente cu Apex am nevoie de o bază gumoasă. Pentru astăzi am ales să vă prezint baza Strong și baza Rubber. Acestea sunt două baze gumoase, ambele sunt la fel de bune. Ce diferă este puțin viscozitatea. Baza Strong este puțin mai lichidă, în timp ce baza Rubber este puțin mai viscoasă. Culorile diferă între cele două baze, astfel că dacă vă doriți să faceți unghii nude într-o anumită culoare, puteți profita de culoarea bazei și să lăsați unghia în culoarea ei. Rolul bazei Rubber este acela de a întări unghia și a-i da rezistență în primul rând. Deoarece baza gumoasă se aplică într-un strat mediu, este mult mai rezistentă decât baza de la gama Cupio To Go Classic și oferă rezistență mărită unghiei. Totodată, cu baza Rubber putem realiza mici corecții ale unghiei și aș vrea pentru acest pas să vă explic într-un desen. Sunt foarte curioasă ce părere aveți despre manicura cu bazele gumoase. Mie cel mai mult îmi plac acestea două, baza Strong și baza Rubber. Sunt două baze colorate și pur și simplu le iubesc. Au viscozitate ideală, se așează perfect și îmi ușurează munca de zi cu zi. În cazul unei unghii standard, atunci când lucrăm cu bază Rubber, va trebui să poziționăm apexul la o jumătate din suprafața unghiei naturale. Astfel că, începând de la cuticulă, produsul va fi așezat subțire și va urma o pantă crescentă până în apex și una descrescătoare până în vârf. Scopul este de a reda unghiei un aspect natural. În cazul unei unghii cu tendință de creștere în sus, vom umple mai mult în zona aceasta. Poate că nu vom reuși să formăm apexul la jumătate, ci un pic mai aproape de cuticulă. Și atunci, dinspre cuticulă către apex avem o pantă crescentă, dar din apex până în vârf, de multe ori este posibil să avem o pantă dreaptă. Aceasta seamănă puțin cu teoria de la gel. Ideea este să oferim unghiei întotdeauna un aspect natural. În cazul unghiei cu tendință de creștere în jos, este vorba de acele unghii încovoiate. Baza Rubber ne poate ajuta să redăm din nou un aspect natural și anume, în acest caz, apexul nu va fi foarte pronunțat. De cele mai multe ori, patul unghial este foarte bombat. Vom îmbrăca puțin patul unghial cu bază Rubber, cu o cantitate mică de bază Rubber, da? Nu vom mai forma acest apex ca în varianta de mai sus, un apex puternic așezat pe centru, ci vom crea o suprafață subțire. Dar, în schimb, pentru a reda aspectul natural, va trebui să încărcăm mult mai mult pe vârf, poate dublu. Iar la sfârșit se va pili și se va îndepărta partea aceasta de vârf, partea care merge în jos. Opțional, se poate pili cu o fereză de carbid interiorul vârfului.
pe interior, pe partea cu palma sus. Iar aici avem bază rubber. În cazul unei unghii cu denivelări, din nou putem folosi baza rubber să ne ajute și anume vom umple denivelarea inițial cu bază rubber, după care, în funcție de tipul de unghie cu care noi avem de-a face, aici de exemplu este o unghie standard, vom forma baza cu apexul la jumătate și cele două pante. Dar, dacă vă confruntați cu unghie cu denivelări, încercați inițial să acoperiți zona cu denivelare. Aceasta este o parte de teorie și scopul bazei rubber, da, ea ne ajută în funcție de unghia care noi lucrăm, da, indiferent dacă este o unghie concavă, convexă sau standard, sau dacă are denivelări, baza rubber ne poate ajuta în oricare din aceste cazuri să înfrumusețăm aspectul unghiei. A venit momentul să vă anunțăm surpriza pe care v-am pregătit-o. Spune-ne într-un comentariu ce ai vrea să vezi în următorul clip, abonează-te la canalul nostru de YouTube, pornește notificările și poți câștiga un produs surpriză. Câștigătoarea va fi anunțată într-un comentariu mai jos la acest video peste o săptămână. Mult succes! Să începem manicura cu Apex. Prima dată vreau să vă explic puțin față de ce v-am explicat în desen mai devreme, că eu am o unghie standard. Vedeți? Are un apex natural la jumătatea unghiei, nu prezintă nici tendință de creștere în sus, nici tendință de creștere în jos, astfel că voi poziționa apexul la jumătatea unghiei naturale. Voi alege să merg pe o formă pătrată de data aceasta și încep să pilesc bordul liber. Folosesc pila Cupio Long Lasting 100 pe 150 și dau formă bordului liber. Am grijă să pilesc și lateralele și rotunjesc colțul. Procedez asemănător și pe partea opusă. Este foarte important să nu piliți prea mult din laterale, da? Întotdeauna trebuie să avem lateralele unghiei, da? Acestea trebuie să fie prezente și proeminente. Șterg praful și pregătesc cuticula. Avem nevoie de instrumente sterilizate. Întotdeauna aplicul se desface în fața clientului. Cu pusherul Pro 50 împing eponichiumul desprinzând cuticula de pe placa unghială. Mișcările trebuie să fie ușoare, dar ferme. Nu trebuie să rănesc cuticula și clienta nu trebuie să simtă presiune. Se vede deja că s-a ridicat eponichiumul, iar partea aceasta lipită de placa unghială este cuticula, pe care eu voi intra să o curăț într-o tehnică folosind freza electrică. Folosind capătul de freză 152 din diamant, vom curăța de la jumătate înspre stânga, de la jumătate înspre dreapta, în direcții separate. Freza mea merge spre dreapta și curăț înspre stânga. Am grijă să nu rănesc și am grijă în zona aceasta de sinus. Este foarte, foarte important să intru cu vârful frezei și să nu intru în adâncime, deoarece se rănește foarte repede. Poziția frezei este în 45 de grade față de placa unghială și niciodată nu apăs, nu las greutatea frezei pe placa unghială. De ce? Ca să nu cumva să fac șanțuri. Este foarte, foarte important. Mă folosesc de periuță pentru a îndepărta praful. Și continui să îndepărtez cuticula lipicioasă de pe placa unghială. Curăț foarte bine sub șanț, cobor în laterale și, odată ce mă aflu în lateral, tapotez cu grijă, astfel încât să nivelez faldul. Curăț grosimea faldului, aici uneori se formează bătături și verific ștergând praful. Am schimbat direcția frezei și vin din centru înspre dreapta, curățând bine în zona sinusului și în zona faldului unghial. La fel, cobor pe fald și am grijă în zona șanțului periunghial să fie curat.
Trebuie să îndepărtăm toată cuticula lipită. Verific. Insist dacă este cazul, dar cu mare grijă. Ridic eponichiumul cu ajutorul periuței, iar acum, cu ajutorul capătului 253, voi ridica fustița cuticulei. Mare atenție să nu atingeți placa unghială. Șterg praful și cu forfecuța cu Piopro 18 voi tăia cuticula rămasă. Tăiați cu forfecuța, trebuie să folosiți primii 2 mm din vârful forfecuței, iar poziția forfecuței trebuie să fie perpendiculară pe placa unghială. Da? Poziția lamelor trebuie să fie perpendiculară. Folosind capătul 253, voi netezi suprafața eponichiumului. Nu aplic presiune, pur și simplu mângâi. 20.000 de rotații pe minut. Dacă aplicați presiune, va frige. Voi pregăti suprafața plăcii unghiale cu bufferul 100 pe 150. Șterg praful, da, rămâne, chit că este cu bufferul pilit, rămâne un strat fin de praf pe care îl șterg folosind cleaner. Se vede, cuticula este curățată foarte, foarte bine, totul este curat. Rămâne să aplicăm soluția de pregătire. Cu baza rubber eu folosesc nail bonder. Nail bonderul se aplică pe toată suprafața plăcii unghiale, fără a atinge cuticula. El lasă un strat lipicios care formează de fapt un strat aderent între placa unghială și gel sau o jasemi. După ce am aplicat nail bonderul, voi aplica un strat de rubber base direct și voi construi și apexul. Prima dată nu încarc pensula, ci voi lua foarte puțin produs pe pensulă și voi aplica pe întreaga suprafață a unghiei. Din nou, mare grijă să nu apropiem de faldul și de cuticulă. Apăs tare pe pensulă ca produsul să-mi intre între solzii de keratină ai unghiei. Apăs, vedeți că pensula se lățește, da? Și aplic un strat pensulat, scot excesul, unghia trebuie să arate netedă. Care vom face apexul. Din nou, ca un mic reminder, doresc să vă reamintesc, apexul va fi poziționat în partea de centru a unghiei, da? Vom avea din cuticulă până în centru pantă crescentă și descrescentă. Am aplicat stratul subțire de bază, iar acum voi aplica stratul de apex. Descarc pe centrul unghiei o perlă care o împing înspre centru, înspre sinus, lateral, lateral, trag într-un V pe centru și cu ce-mi rămâne pe pensulă, trag și în lateral. Voi întoarce unghia paralel cu masa și voi lăsa produsul să se așeze, iar între timp mă voi folosi de o pensulă liner pentru a întinde produsul dacă este nevoie, da? Îl voi îndruma. Totdeauna pensula va sta paralelă cu suprafața ojei semi. Da? Apexul va trebui să fie la o jumătate din unghia naturală, astfel că mai trag un pic, nu apăs, da? Mare atenție, nu apăsăm pe pensulă, doar trasăm ușor, este un fel de ghidaj pe care îl oferim ojei semi. Și lăsăm din nou mâna paralelă cu masa. Aveți grijă în cazul clientele vor ridica ușor din buricul degetului și trebuie întotdeauna să ținem cu mâna noastră degetul clientei paralel cu masa. Cu o lampă pot verifica blicul dacă lumina curge perfect pe suprafața unghiei. Ultima oară țin paralel cu masa și polimerizez în lampa LED timp de 1 minut. Unghia a polimerizat, iar acum voi aplica culoarea. Pentru astăzi am ales o ojă din gama cu Pure to Go în nuanța Classic Blue. Este un albastru foarte intens și este o ojă foarte pigmentată. Înainte de a aplica culoarea cu pusherul Pro 50, împing eponichiumul deschizând buzunarul.
voi aplica în buzunar culoarea folosindu-mă de o pensulă 10x0. Aplic culoarea central, mă duc înspre cuticulă cât de mult se poate și trag în jos, după care lucrez pe lateral. Pot folosi un bețișor pentru a șterge, iar dacă nu am acoperit complet, pot folosi pensula liner pentru a îmi împinge culoarea până în zona dorită. Culoarea trebuie să acopere toată unghia, la fel procedez și pe laterala opusă. Folosindu-mă de pensula liner, voi aduce culoarea până în zonele în care îmi este greu să intru cu pensula mare și în special sub buzunarul pe care eu l-am creat prin tehnica manicurii combinate. După cum se observă, oja acoperă perfect într-un singur strat, nu mai este nevoie de un al doilea strat, așa că voi polimeriza în lampă LED 30 de secunde. După ce culoarea a polimerizat, urmează să aplicăm un strat de top coat. Putem folosi top coat-ul din gama Cupio To Go Classic, acesta este un top cu strat de dispersie, sau putem folosi topul Diamond, care este un top fără strat de dispersie. Voi folosi Diamond Top Coat și îl voi aplica în strat mediul pe toată suprafața unghiei. Acopăr toată suprafața unghiei cu un strat mediu, după care pe centru voi descărca o perluță de top, astfel, și voi întoarce mâna paralelă cu masa, astfel încât topul să se strângă pe centru și să-mi formeze o suprafață uniformă, obținând blicul perfect. V-am povestit că blicul este de fapt reflexia cupolei lămpii pe unghie. Introduc mâna în lampă pentru 120 de secunde. Dacă aveți o lampă LED, uscați timp de 2 minute, iar dacă aveți o lampă UV, uscați timp de 4 minute. Unghia este gata, topul nu are strat de dispersie, așa că nu trebuie să-l ștergem, culoarea este uniformă, rămâne doar să pilim puțin marginea liberă a vârfului. Voi face asta folosind pila Long Lasting. Ultimul pas este hidratarea. Voi aplica ulei de cuticule cu parfumul Spring Garden. Este un ulei cu o aromă discretă. Și masăm. Manicura este gata! Ce părere ai despre manicura pe care tocmai am realizat-o? Dacă ai întrebări, le poți adresa în comentarii mai jos și nu uita să participi la concursul nostru. Vreau să-ți reamintesc de următoarea lecție, lecția numărul 4, și anume îndepărtarea ojei semipermanente cu Apex prin tehnica de pilire. Sper să fii alături de noi și data viitoare. Pornește notificările apăsând clopoțelul pentru a afla când postăm următorul clip din cadrul Beauty School by Cupio. Îți mulțumesc pentru că ai fost alături de mine și te aștept și în episodul următor. Nu uitați să dați like, share și subscribe!